Se vede tare cu telefonul ăsta tău. Lost generation. Yeah. La 3 claxone. Good. Mai bine merg, Am știut că din la viteză mare. E motor mare. Și motor, că ăsta mere jos, bine. Apoi numai după 200 mai ajunge. 400 de metri interesant. Am și la retrezăni 50 de metri fața mea la 300, el mere 380. 330 mere. Știi că el mere pe 330. Că sunt la 335. Am bate vântul. Mai tare de atât nu prea s-a îndepărtat. Și trebuia să margă mai mult. Și acum când ne întoarcem să vinăm din partea asta. Ce fain, nu? Din autostradă. Aici poți să-i dai în gură în pui mei. Am avut nitro legat. Nu, că cu nitro, Olai vine cu nitro, îți dai seama. Bileia l-a încărcat. Ca și cu Corvette, exact, ca și cu Corvette. 606. Așa merge și Corvette, ca și ăsta. Așa e, după aia mă ajunge, așa e, așa e. Ca și din mers, a doua, a treia, o ia mai tare, pe a patra și pe a cincea am ajuns. Bă, știi că ăsta e de jos. Eu am zis frumos că ăsta e de jos. 4 e pentru plică. Băi, clar, băi, eu știu, băi, normal, dar eu am... Nu ține, nici să dacă o rup. Ia dată de faci la 600 de cai în pui mei. 800 și îți dai seama cum... Ăsta de-aia ai făcut că dădea ți-a la 4 linii.